S-a dus la Iași să se scalde, dar nu s-a mai întors acasă. Este vorba de un tânăr de 29 de ani din satul Cușmirca, raionul Șoldănești. Împreună cu nașul și un amic, el a mers să se odihnească la un lac din preajma localității. La primărie ni s-a spus că acum câteva zile, decedatul fusese externat de la o clinică de psihiatrie. Martoria afirmă că după câteva pahare de tărie servite pe mal, bărbatul a intrat în Iazul de unde nu a mai ieșit. El a pus singur să văd în Iaz. El a pus, hai de-i vă scal și eu în Iaz. Spun, dar cine de voi? Nu trebuie scal vă în Iaz, de el a văd în Iaz. E așa, aia vă două pahare și așa pe văd în Iaz. Pentru la măsă era pe mal aici. Era pe mal. Și am usat un băiat străin, tot așa, la peș, și eu și-l scoate sub tapă. Și era mort. Eu i-am spus, nu se vori, dacă eu nu-i jurul vostru. Localnicii spun că tânărul avea doi copii de la o femeie cu care ar fi trăit anterior. Din spusele martorilor, domnul Zamă Igor a servit băuturi alcoolice cu prietenii săi lângă vagonete, după care Igor a plecat să se scalde. Văzând prietenii, amicii lui cu care au servit băuturi alcoolice, văzând că el lipsește, l-au căutat în Iaz, știind că s-a dus la scaldat, și l-au găsit în regiunea Buruienilor Cerele, l-au găsit în Necat. Potrivit informațiilor oferite la secția situații excepționale din Șoldănești, de la începutul verii, în bazinele acvatice din teritoriu, și-au găsit moartea 3 persoane, inclusiv 2 cu deficiențe psihice.